Bună ziua! Atelier creativ, girafa pandantiv. Decupează o girafă, colorează-o, perforează pentru codiță și cele 4 picioare. Atașează primul picioruș. Al doilea, al treilea, al patrulea. Bravo! Și acum codița. Arată foarte bine. Atașează o floricică. Găsește un șnuruleț, iar girafa pandantiv este gata și potrivită pentru colierul tău. Bravo! La revedere!